Ia uitați-vă la Șoimii României, am fost mai mult decât surprinsă să-i văd live la Ianca Air Show, piloți de acrobație care efectiv scriu povești pe cer și mai ales sunt românași de-ai noștri, fraților. De ei zboară la câțiva metri unul de altul, la sute de kilometri pe oră, cu o precizie chirurgicală, efectiv. Deci Șoimii reprezintă România. Da, mă gândeam ieri, stând așa la show, uitându-mă la cât de extraordinari sunt oamenii ăștia, mă gândeam câți dintre noi îi cunoaștem cu adevărat sau câți le știm măcar numele. Așadar, vă invit pe toți să-i urmăriți pe pagina de Facebook Șoimii României pentru mai mult content ca acesta, dar și pentru update-uri la următoarele lor evenimente, show-uri. Poate următorul show va fi chiar mai aproape de